Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft pe serverul acesta. Bă, Ce? tu puteai doar să tai partea aia unde am înjurat eu, bă, prostule. Dar nu mă, că am făcut ca Când... să nu asta ca să iau de la capăt, că am făcut acoperișul și... Așa, am mai încercat toată să filmez, dar s-au întâmplat două chestii. Am Cum făcut, ar fi? am făcut acoperișul și era plictisitor să stau să fac acoperișul și... Na, l-am avut pe ăsta de... S-o scăpa puțin. Și am zis că mai bine încep din nou, că filmasem doar 3 minute, 4. La 3 minute prețioase, ești prost. Ce mă? La 3 minute în YouTube sunt prețioase cu ei. N-am Nu. avut bun. Cine-ți dă ideea să te apuci fix tu de YouTube? Ce mă? Cine-ți dă ideea să te apuci tu de YouTube? Eu. Mm. Eu puteam să ajung, că aveam 2000 de abonați pe canalul meu. Dar mi-a fost lene să mai postez. Oh, ți-a fost lene, bra. Bun, și acum punem... Bă, stai să mai aruncăm din netherrack cu ăsta, că nu îmi trebuie nouă netherrack, mie îmi trebuie doar magma blocuri. Bun, deci 20 într-una. Asta cu 20 și... MP-ul îmi vine să înjur. Nu, calmează-te. Respiră de 2 ori. Căzui în lavă. Na, bun. De mor. Bun, acum... o să trebuiască să fac torțe și mina o să fie undeva pe aici. O fac așa frumos cu intrare, cu de toate. O, dacă și tu faci mine, e clar. Opa, dacă ta magma aici. Uite, aici o să fie... Ești cel mai bogat de pe server, nimeni nu mă face. S-a jucat până la 5 dimineața pe server, n-are... Ce bă, ce te-o minți? Chiar Ce te-o minți, bă? tu, Eu? tu. N-am zis așa ce, uite, nu m-aș jucat până la 5 dimineața, numai până la 5 jumate. Da, am drept, iertați-mă. N-am înțeles eu bine. Dacă ești careva că a folosit X-Drill, îl omor. Pentru că n-am folosit. N-a folosit, a dat slash game mode creative. N-am, coaie, cum? Că n-am OP, ești prost. Ro HD atunci, a dat. Nici RoHD n-are OP. Bine, hai că... Nimeni n-are OP, numai Mike și Bogdan, ești prost. Hai bă, cărbune, că n-am chef să stau să minez așa. Ce mă? Cărbune, n-ai? Oh, dar nu-s acasă. Da, nici eu. Nu, asta e. Oricum, de Bă, viu eu să fac. ai cumva pat la tine? Doi că mor! Care-i problema? Da, că mă și pot culca în nether, ce-i drept. Ba, bă, numai bun, hai, du-te, culcă-te. N-am fac terminatului. Îți aduc eu. Numai culcă-te. Nu, mersi. Am găsit Man. iron din greșeală. Adică external. Din greșeală, căutam cărbune și am găsit iron. Bun, avem exact pentru pickaxe să facem și... Bă, vi se sparge pickaxe-ul și am mending, efficiency 4. Păi omoară niște Eficient. zombie, mă. Ține-le mâna. Ține-le mâna asta. Am mă iau niște quartz și-l fac imediat. Că la câte magma ori luai. Am aproape un inventar full. Da, ce faci cu ele? Vrei să-ți faci? Ne trebuie pentru ferma de gold. Da, Ne trebuie 3 double chest-uri pline. da, ce faci cu ferma de gold? XP și oricum faci XP căcălău. Bă. Mi-ai făcut toată ferma de gold? Nu, mă, că nu stau să Mamă, fac ce fermă. bot infect. Mai fac și o fermă de aia de XP în Overworld. Ești bot. Ești bot. Bine, mă. Hm. Un Tot min- prostul faci o făcut măcar o fermă. Ce, mă? Orice Da? prost a făcut prima o fermă din asta. Da, mă, de gold. Da. Dacă îl treci pe fratele meu făcut, care nu s-a jucat deloc Minecraft. Bun, deci punem cărbune în ăsta aici, în ăsta aici. Și Vedeți că SMP-ul, dacă intră pe serverul vostru, joacă cu X3. adevărat.
Eu propun să-i dăm bani. Voi ce propuneți? Care mai ține cu mine? Să ridice mâna sus. Să zicem mâna sus. Nu, să dăm un like la videoclip Așa, care ține cu mine. bun, am omorât o găină Și care ține cu SMP o să dea dislike. Bun, am luat astea, capurile astea de pe la... Sau nu, cine ține cu SMP o să da abonați, vă abonați. Cine ține cu SMP-ul. Oricum cu mine o să țină multă lume, pentru că mai deștept ca tine de 10 ori. Bine. Și ca tine și ca David Zanfir, putui familia în gură. Bă, Hău. hai bine, David Zanfiri permisul. Bă, iară mă scăpai. Ce vrei, bă, că eu sunt obișnuit să înjur. Asta îmi place. David Hai Zanfiri, că nu ți-ai fan pentru căcatul ăsta. da, nu mă, că poate sunt copii de 5 anișori care... Adică 5 anișori nu e o vârstă rea, dar este o vârstă de început. Dacă faci ca așa, doar niște frustrați. În fine, mă. Eu să... Na, poate ascultă cu măsa. Bă, pe mine nu mă interesează, ei se uită. Bun. Păi ce că să pe mine mă interesează că e măsa lângă ei? Pe mine, da. Unde e lava? Acolo. Și aici, bă, ia miș. Bun, și punem aici torțe că e întuneric. Beznă, zi. Beznă. Și facem și slaburi ca să punem în loc de podea că nu mă sun, pe mine încă nu m-a sunat Money Calling. Bă, sună bă, Nicoli, bă, stai pe răspund, ori nu răspunzi, rapid. Răspunde. Nu, stai. Alo, mama lui David Zanfir, da. Nu, stai că nu pot, am un nume, stai să vină seara. Că viu după-i. Da, e seara, om. E seara o like, e ziua, ești prost. E noapte. E terminat copilul ăsta, ce vreți, bă? Băi, e noapte, mă, și plouă. Ce? Pe Minecraft? Da. Eu zic în viața, mamă, ăsta e prost rău, mă. Ah, Mamă, bă. nu mai e durabilitate la lopățică. Așa că îl chemăm Bă, eu am lopată de diamond cu eficienții. Ce-am vrei. îl chemăm pe David Zanfir să sape cu Ne. mâna. O, cățelușul nostru. Bă, da, creeper-ul ăsta dă damage, dar nu face bum bum. Mamă. Bă, dar mâncare de ce n-am, mă? Doamne, șoare, că n-am găsit animale. O, câte animale mă pe lângă n-am cum să mor de foame. Bă, știți ceva? O să rămânem o leacă cu gaură. Bă, n-ai și tu un pat să te culci. Ești prostul, sunt nether. Dar pleacă din nether. N-am cum că adun magma. Blocuri. Na, că acum suntem blocați ca în episodul 1 în casă. Dar culcă-te tu, Dar terminatule. n-am pat. Asta e, nu dormi. Există slash shop pe server. Da, e plin de slap shop-uri peste tot. La orice căcat este slash shop. Ce e dracu? Mamă, dacă era în față. Măcar bine că avem două ui să putem scăpăm de creeper-ul ăsta. Măcar atâta să ai și tu la casa e oameni drogați. Bun. Ia văd Casa e toți. aproape gata, numai podeaua nu e făcută foarte bine. Nici n-aveam pretenții, dar trebuie să faci tu ceva bine. Păi și de baba lui David Zanfir, răspund ori nu răspund, zise-mi pe rapid. Da, răspund. Bun, facem și un chest de ăsta dublu. Da, e David Zanfir abonat la canalul tău. Sper că nu. Eu sper să da. Doamne ferește. Eu da. Play. Eu am chef să mă cer cu cineva și David Zanfir. Oricum nu cred că se David Zanfir în gură cu mine. Sincer zic. Dacă nu știți cine e David Zanfir, bine că nu știți. Cine-i David Zanfir, bă? O pizdă că e. Bă, da, de fapt are dreptate. La asta nu-l putem. Care vă contrazice și zice, nu, e retardat că e. Sau nu-l știe pe David Zanfir.
Sau și așa. Bă, dar du-te focul, mătii. Lasă-mă să adun Gata, magma. am luat din acoperiș și acum avem. Avem și acoperișul făcut frumos și numai bine că avem ăsta. Punem ironul ăsta la prăjit. Tu ce număr ești, bă? Există număr. Ce număr sunt? Ce număr? Nu știu. Ce număr sunt, mă? Nu știu. Și cum văd numărul? Nu știu. Uite-ți, scrie numele meu, ia vezi. Nu mi-a zis. Oh. Ia, pune 4, 5, 6. Încearcă-le pe toate. Mă sună Molly Calling. Gata, e 6, bă. Acceptă și mine. Stai puțin că mă bat cu păianjeni. Acceptă! Acum! Bă, tot de Nu, dar nu dacă mor! Mai am o inimă jumate. Cum dracu mori? Păi... N-am mâncat de 2 zile. Bă, tu ți-ai pus protecție pe astea. Nu, 6, dăm o sabie. Bă, dar ce casa asta, coaie? e frumoasă. Coaie, ce casa asta? Mâncați și ochișorii tăi. Ce are, mă, că e numai bună? A, mă, ești rost dacă asta e casă. Ce are, mă, că e frumoasă? Da, deștept că la muci, la, da, la muci. cur. Aproape am un din ăsta, stai să vedem. Bă, caută și tu 3 lână. Hai, am un double chest full de magma ui. Unul de-ala. N-avem bă shop. E plin de shop, ce ai, ești prost? Hai că Am mai îi dăm rush B. Dragi bis. Dragi bis. Bă, bun, căutăm o oaie. Asta e scopul. Eu caut quartz să-mi refac pickaxe-ul. De fapt nu o oaie. 3. Dacă se poate. Uite, una dai neagră. Bună pentru mâncare. Bă, tu ești rasist, bă, bă, prostule. Nu mă, dar Nu. e oaia neagră și nu mă ajută să fac pat. Culoarea alb e cea mai urâtă. Frumos. Bă, stai rasist, bă, zic că merită bani. Nu merită. Mă, mă omoară zombiul pitic, mă. Pare eu. Și de văd de chat, Rareș, Simon 2. Dai, dai. Ce-am zis mai înainte? Târâier, home. Da, zis mai înainte, bă, cu câteva minuțele. Încoace am fost, mă. Bă, dar fă și tu ceva să fie zi. Ești prost, sunt ned. Ți-am mai zis de 11 ori. Bă, și cum am reușit eu, mă, să pic acolo? Opa, da ce găsi aici, opa. Nether Fortress, bate cei Blaze-uri. Și 31. Deci 31. Încolo, da, încolo. Ne sună Money Calling, răspundem sau nu răspundem? Bă, eu zic să nu răspunde, că mai știi cum Bă, dar ne n-am sude. fost încoace, mă, stai, mă, cum bate schele, bă, pe angel. Te bate limba română de pe dracu. Încolo. Încolo, încolo. Te bate limba română, pica că eu zic că te bate limba română, te bate. Mor Blaze-ul. Bun, aici am picat. Îi dau trigger home. Doamne ajută. Am uitat că există trigger home. Hai bine, hai căutăm oaie că s-a făcut zi. Bă, m-ar tenta să fac de-asta șir. Sus carasă bine. Să facem șir de asta, da. Mă sună manicani. Dar știți ceva, ne ocupăm de fermă să avem ceva mâncare, că animale văd că în jur nu prea sunt. Cap de Wither, ciuciu. Ne facem undeva, încolo fapt facem grajdurile de animale. Lăsat.
Uite cât de piticania, mă, tine. Punem pâine la plantat, la wheat de la să facem. Facem și o găleată cu apă să fie, nu facem pernăcop, că Bă, na, dar numai foi de scheletoni. fiecare cu problemele lui. Eu am mari probleme. De sănătate știm. Bă, pișamaș pe tine. Vrei să distrug video, ia zi. Bă, Ia zi, vrei? 3, 4, nu, 1, 2, 3, 4. Atunci să nu te 1, mai apucă să 2, comentezi. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mă pierd cu ei, neduri fortresul ăsta. Bun, și facem mai frumos ferma. O să fac mai frumoasă off camera, dar Da, cu un game mod. n-am acces. Nici eu. Cu gay mod, Ha? cu gay mod, Ce game mod? gay mod, mă, Ce-i cu el? scriu pe chat. Bun. Care-i dai, mă, și să înjuri? Ți-am dat 200 bișe murit, ce dracu. Uite un porc, uitați porcul David Zamfir, vino ca ce se bag în groapă. Opa, la ce faci la David Zafiră groapă, bă? Eu sunt... Pedofilule. Nu, David Zamfir e băiat cu minte de obicei. Da. Să te Îi vedem se duce lopata, mă. Stai, du-te în crucea aia acolo. în crucea, mă. Bă, de băga mea șoare că l-am lovit din greșeală pe David Zamfir. L-am lovit pe ăsta fonduleț, acum plânge. Acum fuge. Uite că mai... Că plânge. Bă, da, David Zamfir numai că mă vede fuge, mă. Și sunt Dacă și pe ești tu 4 prost. Stai, David Dacă Zamfir, nu te mai mișca atâta. Cazi acolo. Dacă vede o prost în fața ochilor, ce să facă și băiat săracu? Hai că punem lâna asta. Gata, l-am prins pe David Zamfir. Ne mai trebuie unul. Poate ăsta ar sta și el pe loc ăsta de l-am lovit. Poate. Să plantăm și carrot. O să fie ferma jumate-jumate, că nu avem buget. Și am niște oase. Nu m-am bătut cu scheleții, n-am niciun os, nimic. Bă, ce uite că eu dăm pe aici, ciuciu. O să facem, să punem carnea să la prăjit și să avem ceva mâncare pentru ca să facem ferma și mergem să luăm lemne. Așa că punem două așa să fie frumos. Cărnița. Pentru ce îți trebuie cele de frate? Peșcent! Pentru fermă să fac. Smithing table. La smithing table. Bă, dar greu mă mișc, mă. Să-l omorăm pe David Zamfir, scrieți în comentarii. Vrei lopată de diamant? Nu știu, vreau. Zi, Nu știu, din da. păcat. Hopa, gata, a găsit și din asta de înșantat. Bă, dar ce prost să-ți bă, ia uite, gata, l-am luat pe David Zamfir. Ia-l-ai. L-am pus în lesă. Îl pun în casă. Da, David Zamfir, nu mai țipa că te auzim. Nu sprind. Te-l auzi pe David. Am două smithing template. Ce faci cu alea? Vrei un pickaxe de diamant cu eficienți 3? Da. Ăsti pilarie. Bine, slash tu place tr 5. pe 5. Dar nu e și... stai că vreau set. Set 5. Adă-du-le. Poți să dai click direct pe ăla. Bă! Scuze. Ia și ia. Ia, că ne-a dat Hai, pa. tr... Vai, leu, că era să mor, mai am două inimi. Bun, avem pickaxe cu efficiency 3. Ba, ala ți-am dat, nu? A? Efficiency 3, de 2. Efficiency 5, am breaking 3. Mă! Da, mă, da, l-ai la mine, bă, dă-te drept. Bun, și acum știi ce o să facem? O să ne facem un topor și... No. Alt peșcent. Mai caută și dăm.
Ce să-ți dau? chestii bune. Vezi că beating table 30 de diamante dacă vrei. Dar ce ăla? Poți să-ți dai agri la armură de netherite. Păi da, trebuie, băi. Eu stau toată seara și mă fac full netherite. Bă, dar tu știi cât, cum poți să faci un smithing table de ăla? Da. 4 iron sau 3 iron sau... Ești prost, 2 iron 2 și iron lemn. și lemn. Bă, ăsta nu știe bă și joacă Minecraft de mult timp, bă, ești retardat. Și încă ai și Minecraft Premium, dă-ți contul la giveaway. Și așa tu ești prea prost. Bă, și acum luăm lemnul ăsta. Bă, dar de ce am Bă. numai 14, mă? Nu știu, frate, aici, nu știu, frate. Ea trebuie casco protecție 4 și forță. Hai să explorăm și Bă, bescen. dar am nevoie să tragem pe dreapta câteva chestii pe serverul ăsta. 100 la da, ești plin. Alo, că poate găsesc o casă de aia. Și din ea, că îi fur, împrumut ceva de bine. Da, banul ăla, mamă ce bani ți-te. Altul mic template. Un bloc de iron și un bloc de gold. Hopa! Nether scrap, o nether scrap. E bine nether scrap ăsta. Face-ne bam și bam. Bun, și acum căutăm grână. Bum shakalaka. Bum shakalaka e fierbinte ca vara. Arde meneu ca deșertă Sahara. Să prinde iar foc, arde ca țiga. Este un vagabond și tu ești domnul sexy. Ia uite ce ce. Pentru evenimente private, îl contactați în privat. Să știi, dacă vreți să vă cânt la major la ce vreți voi, 0722 și ale tale buzemoi. Dacă înghițiți numărul începe cu 0749. Wow. Dacă... Fiți atenți, vă dau numărul meu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Și de aici le ordonați voi. Doar să-ți văd ăștia deștepte cu matematică. Numai să e pe sigur prost. Da, da, bă, deci mâncăm mere. Bă, gata, stai așa că trebuie să facem aici că ne întrerupe munca, mă. Bă, mi-aduc aminte când eram mic și făceam o fermă de asta, ori de animale, ori de gârne de astea. Erai prost. Puneam pereți, puneam de-astea, cum îi zice, puneam gard în jurul lui, 20 de blocuri în sus. Ma. Ce 20? Că puneam până nu mai aveam, că stăteam în continuu și făceam rost de lemne. După aia nu mai lăsă să pun că eram prea sus. Tot ești prost, băi, ți-am mai zis. Se mai întâmplă. Bă, dar iar se face noapte, bă, și iarna, bă, dar stai, că trebuie să căutăm lână. Pol. Trebuie să căutăm lână, mai trebuie 2 ore. Hai mă, vigilorii mei ce mai fac, bă, că nu i-am mai fost de ieri. Îmi fac pickaxe-ul la Da, maxim bă. înapoi. De cât timp am filmat, mă, că nu știu. Ești prost, te uiți și tu. Dar nu, că nu filmez cu OBS-ul. Da, cu ce? Cu GeForce Experience. Mm. Păi, avem și porții acolo frumos puși. Dar cred că iau pe amândoi și duc acolo ileg de același gard. Ai, liduri. Și ne facem, ne terminăm ferma cu grâne, ca să putem să avem mâncare. Ah, da. Ei, toată ziua mă duc stomacul, asta mă să mai iau o pastilă imediat. Ce termină toată ziua mă duc stomacul, frate. O să mai imediat o pastilă înapoi, voi după ce ești tu videoclipul. Ai închis, bă, videoclipul? Încă nu, mă, că să fac asta, pun grânele în fermă, sau nu, caut repede 2 oi. Dar e la căldură, 100% cred că la mine e 34 de grade, mâncați aș gura ta. Eu mă topesc la minus 20 de grade. Bine, nu mă topesc nici la 100 de grade, cum mă topesc după tine. O, ați auzit? Mama lui David Zanfin. Mama lui David Zamfir, dacă vă uitați la acest videoclip, să știți că
Să mă contactați. Da. Că David Zanfir nu știe să aibă grijă de dumneavoastră, lasă cam eu. Nu, tata lui David Zanfir nu știe cum să aibă grijă de dumneavoastră, lasă cam eu grijă de dumneavoastră. Știu eu cum să am grijă. Să n-ai încredere. Ce să n-ai încredere, bă, mie poate să aibă încredere. Nu, Eu nu, după numai pe traseu îmi produce bani și după. David Zanfir să nu aibă. Mă piși pe David Bă, Zanfir. dar de ce spawnează greu animale aici? Adică nu găsesc... El pe mine mă întreabă, bă, care e gura lui? Bă, dar e pe difficulty easy, mă. Tu ai acces să schimbi dificultatea, ți-a dat-o pe? Dar nu e pe... Ba, e pe aici, what? E pe easy, aia zic și eu. Frate, ce puseră pe aici, Bogdani? Că de-aia nu spawnau animale. Dar animale nu contează, bă. Da, dacă pe normal spawnează mereu, deși mobii. Nu, că vrei, uiți la Bogdan de pe hartă. Mai te încopași că poate mai vrea fratele meu lemne. Bețe, adică nu lemne, bețe. Uitați două oi, exact, două oi albe chiar. Ne facem și pe... Rasistule! Și avem Vă și rog. carne și oi. Și încă una neagră. Pe asta neagră o lăsăm în viață, că oile negre sunt next level. Bă, rasistule, futu-te în gură. Le lăsăm în viață pe toate alea negre. O, dacă te oi aici. Bă, s-a șters exact când... S-au șters itemele exact când mi-au dropat. Oaia. Vezi dacă e rasist. No, și avem și schelet. Marș pe aia, genule. Deci, lasă să fac beți frumos, să-i dau la fracile meu. Bun, avem și ăsta bone meal. Și mai luăm niște carne ca să ne ajungă. Hai, David Zanfir, nu mai fugi. Nu a picat David Zanfir jos. Sărăcuțu. Cred că s-a lovit la picior. Sărăcuțu, să ne picăm pe el. Mamă, câți villager mari am trăit, varfavile, tu vrei? Bun. Deci, ia, frate. Oh, că ne-a dat și cap de oaie. Bun, bun. Asta-l punem aici. Cap de berbec, oi. Punem cărnița și un căul aici. Facem frumos, repede, facem un pat. Mai vrei bețe tu cu ținimuța ta, mă culșu. Mamă, Facă ziua. stai bă, eu mă culc, lasă-mă pe mine. Mă culc, haide, dă-te drept de Nu, aici. bă, că vreau eu, bă, pentru episod. Mai am 32 de emeralde, mai pot să cumpăr o carte de mending. Da. Carte de mending. Dacă ne-am pus și Asta. respawn point-ul. Projectile protect. Toți. Tu ești bacer, vrei carne de porc și carne de pure, nu-mi place altceva. Să bate repede asta că ne trebuie 2000. Du-te, drept cu ăsta. Bun, hai că a murit toată lumea și acum punem Care un bă, pitu. Tu știi să te faci ceva făcut familia? Nu că tu în partea asta, poate. Carne de pui, nu mersi. Bă, vreau carne de vacă sau carne de porc, terminați-l, nu că nu-mi place ce de dură aici. Nu-mi place. Bă, ăsta sunt și prost, bă, să nu te văd. Carne de porc, carne de iepure, nu mersi. Până fac eu rost de iepure, mor. Trebuie să mai punem chestii în chest, că nu mai avem loc în inventar. Bun, și ne-am făcut și astea. Câte ne mai trebuie? 1, 2, 3. Deci 1, 2, Hai că te las așa cu carne de porc. 8, 9. Deci 9 ne trebuie. 9 pe un rând și câte rânduri avem? 3, 1, 2, 3, ne trebuie 27. Termen din asta o punem pe săbiu. O, deși carte vede, bă, să văd așa treabă. Eu să mi cu șar de spate. După aia am topită 2-3 mai nivelăm pe aici să nu ușor de căsulică. Bun, hai să vedem cum de mai defrișăm. Scoatem lopata. Și episodul Are- viitor cred că explorăm peștera aia de-am văzut-o acolo.
Ce pește regăsiști, bă, tu? Dă la Rewind ăla. Acum sapă lopata asta în cața-și gura ta. Bă, dar am spart o grămadă de iarbă și ori am trecut pe Dacă vreți dirt, haideți la mine ca să vă dau la toată familia voastră. Că sapă lopata asta, e minune cum sapă. Mi-a lovit microfonul de 2 ori, o să mă piciorul ăsta. Sapă 100 de blocuri per Mă aud secundă. încet sau tare? Prost. Acum? Bine. Acum. Bine. Bine sau foarte bine? Bine, nu foarte bine, ci bine. Mă dau mai tare sau mai încet? Nu, rămâi așa. Îți prea tare? Nu ești prea tare, dar ești prea bine. Stai așa de te dracu. Acum? Ești bine, rămâi așa de te dracu, nu mă tot enerva. Bun, da, acum sunt bine, da? Bun, să luăm și pe David Zamfir numărul 2. Da, vizam firme pe toți, în gurița lui. Bă, dar tu mai filmezi mult? Bă, nu, îi duc porcul ăsta și după aia fac outro. Ca să avem, să am 2 ca să pot să-i fac fermă, să fac fermă off camera de porci. Nu de altă, dar vreau să filmez și eu după. Sincer. Hai mă, stai să... Câte minute filmați, bă? Nu știu că văd acum când închid. Ce, uite-te acum, stai să-mi porn apă până faci tu. Dar nu pot, Până că trebuie faci, să-l închid, că mie pe GeForce Experience nu știu dacă mi-arată. până să faci tu outro, eu mă pun să-mi fac ăsta, să pornesc OBS-ul. Hai, Până chiar. să faci tu outro. Bun. Bă, dacă am să la microfon, că dacă nu așa să doi de... Bun, și cam mai se termină și acest episod. Am făcut rost de, ne-a dat Raul pickaxe-ul ăla de diamant cu efficiency 3 și lopățica. Zisă româna. Ce? Zisă româna. Să rămână. Bun, și am făcut ferma, am adus porcii, ne-am făcut un pat și ne-am stabilit mai, am terminat casa, ne-am stabilit mai bine. Și bun. Eu vă las și ne revedem data viitoare.